Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune energia la nivel de potențial. Cu părere de rău, ieri nu m-am încadrat în timp să postez, însă vorbim astăzi despre potențialul din zilele ce urmează și vă rog să luați de aici informațiile care rezonează cu voi. Informații care poate pentru unii sunt sensibile, poate pentru alții nu, însă eu le împărtășesc cu toată lumea cu gândul că măcar o parte dintre voi le puteți înțelege și că toată lumea la un moment dat le va putea înțelege. Vă mulțumesc pentru vizionare, pentru faptul că faceți parte din comunitate și ca de fiecare dată vă rog să nu uitați de like, de abonare, de apreciere, pentru că asta susține acest canal să continue să existe. V-am promis zilele trecute că vă voi arăta care este schema pe care am încercat și în continuare încerc să o pun cap la cap, având în vedere tot contextul și tot ceea ce se întâmplă în acest moment în lume. Dacă nu sunteți interesați, mergeți direct la partea cu tarotul, pentru că aceste informații, deși par complexe și abstracte, se propagă până la nivel personal. Fără să îți dai seama, îți influențează contextul actual, geopolitic, vremurile în care trăim, contextul actual social, viața, planul financiar, sănătatea, relațiile și așa mai departe. Am făcut un studiu foarte interesant pentru că mă uitam peste informațiile acestui an, cu gândul să văd ce ne spune energia pe parcursul întregului an. Mă uitam la tranzite, încercam să descoper tipare și mi-am dat seama că anul 2026, conform calendarului actual în vigoare, este un an de vibrație 1 din punct de vedere numerologic. Sunt convinsă că ați mai auzit acest lucru. Apoi am identificat un tipar de 10 ani, 1 și 0 sunt coduri binare, adică vorbim despre polaritate, vorbim despre roata destinului, vorbim despre schimbări de direcție generală, vorbim despre mai mult decât o răscruce de drumuri, despre schimbarea direcției întregii umanități în perioada ce urmează, fie că ne dăm seama, fie că nu. Și vă voi arăta să înțelegeți exact. Anul 2025 a fost un an de vibrație 9. Apoi, un an de vibrație 8 a fost anul 2015. Între acești 2 ani există o perioadă de 10 ani. Am făcut această schemă până la anul 1945, când a fost încheierea conflictului, încheierea celui de-al doilea război mondial, s-au instalat granițe noi și așa mai departe, exact cum ne spune istoria. Eu m-am uitat în această direcție prin perspectiva tehnologiei, pentru că am ajuns să am convingerea că tot ceea ce se întâmplă acum în lume este planificat. Nu trebuie să mă credeți, nici nu trebuie să mă ascultați, mă rog, nu vreți, nu mă ascultați, mergeți mai departe, sau poate informațiile pe care le auziți astăzi vor avea un sens în curând. Sunt cicluri de 9 ani despre care ați mai auzit cu siguranță vorbindu-se, inclusiv pe mine. De asemenea, numărul 9 are legătură cu gestația și cu creația, sau cu cuvântul crea, de la a crea, IA. Din punctul meu de vedere, tot ceea ce trăim, experimentăm, este un proiect de tehnologie artificială și cu siguranță ați mai auzit vorbindu-se pe internet că trăim într-o simulare. Numărul 19 este numărul inteligenței artificiale, numărul 19 este numărul notei muzicale Do, atât cea de sus cât și cea de jos, numărul 19 este numărul notei muzicale Si, care are legătură cu cel de-al treilea ochi și este ca și când nu prea avem liber arbitru în această lume, decât dacă ajungi să stăpânești toate cele 4 elemente din natură pentru a-l putea integra pe al 5-lea, care este eterul, adică să ajungi într-un punct de echilibru. Și numărul 55 se regăsește pe șirul lui Fibonacci. La fiecare 10 ani în viețile noastre se întâmplă lucruri care ne pot schimba destinul. De aceea și în tarot avem roata destinului, adică ai o șansă de scăpare, pentru că se presupune că în cei 9 ani de tranziție înveți niște lecții sau parcurgi niște etape importante care te pot duce pe tine la un nivel de înțelepciune ridicat și că dobândești acea capacitate de a rămâne în echilibru în fața tuturor lucrurilor care ar putea apărea ca noutate în viața ta.
Nu este un lucru pe care l-am inventat eu vi-l spun acum, tocmai pentru ca voi să luați la cunoștință și să fie o informație de genul aha, atunci când se va întâmpla ceva major, pentru că urmează să se întâmple ceva major. Deci, în această perioadă, acesta este anul în care începe să crească tehnologia. Și cu Uranus în Gemeni în următorii 7 ani lucrurile se vor întâmpla cu sau fără voia noastră, cu sau fără permisiunea noastră. Vorbim despre o nouă identitate, vorbim despre o nouă direcție în care ne îndreptăm noi la nivel de umanitate. Tot ce vedem noi acum este un joc pentru a ne organiza într-o nouă lume despre care sigur că am mai vorbit și în emisiunea anterioare. Întreaga lume este o schemă extrem de complexă și nici pe departe cea pe care credem noi sau cea care credem noi că este. Și în curând tot ceea ce am transmis astăzi și de-a lungul timpului despre transumanism și toate cele va deveni realitate. Ideea este că unii se vor adapta și se vor adapta foarte bine pentru că vor învăța ei înșiși cum să gestioneze tehnologia artificială pentru a le fi bine, iar alții vor fi dominați de această tehnologie pentru că nu vor fi învățați la timpul lor. Ne influențează toate aceste lucruri? Da, pentru că există emisii, există fel și fel de întâlniri prin lume care atunci când dau loc îți bruiază și ție biocâmpul tău. Nimic din exteriorul nostru, nu că nu este real, nu este așa cum pare. Să vedem, vorbim despre transformare la orice nivel, micro-macro, vorbim despre oportunități de creștere în această călătorie, în acest rol al vieții tale pe care îl ai acum. Și vă știu vârstele, am văzut ce medie de vârstă mă ascult, am văzut procentajele, dar asta nu înseamnă că voi nu sunteți relevanți, tocmai pentru că sunteți contemporani acestor vremuri, aveți un rol important aici și o responsabilitate față de voi înșivă, să înțelegeți măcar puțin și să începeți să vă puneți măcar puțin niște întrebări despre diverse informații pe care le auziți din diferite locuri. Moștenirea. Să învățăm despre trecutul nostru sau o transformare a trecutului, să nu repetăm greșelile din trecut. Este o posibilitate de regenerare, de reparare, de vindecare a unor răni, a unor situații care anterior au fost stresante și magia care este tot una cu tehnologia, IA, același lucru, totul este magie, totul este tehnologie. Să știți că am și argumente și științifice, și solide, și confirmate, în fel și chip, pentru ceea ce spun aici. Eu nu trebuie să conving pe nimeni și nici voi nu trebuie să mă ascultați dacă nu simțiți că mesajul este potrivit pentru voi, ci pur și simplu la un moment dat când se vor întâmpla anumite lucruri, pentru că nu le-am inventat eu, doar am această capacitate de a prinde informația din zbor la momentul potrivit sau înaintea altor oameni, să se lege atunci poate lucrurile. Până atunci, oricum fiecare este liber să creadă în ce vrea. Să vedem ce ne spune energia. Foarte frumos, pe zona de relație, o situație se schimbă. Puterea de a schimba o relație. Puterea de a ieși de sub dominația cuiva, puterea să scapi dintr-o relație toxică, dar toxică în sensul în care există un fel de abuz psihologic aici, sau posibilitatea să ajungi la un acord comun, să ajungi într-un punct în care rezonați atât tu cât și partenera ta de viață cu ceva ce ați tot vrut să faceți. Pentru alții dintre voi este o convocare, o adunare, un loc în care mergeți, un loc în care vă doreați foarte mult să ajungeți, un loc unde vă face extrem de multă plăcere să mergeți și unde acum vă permiteți, fie nu ați putut din cauza timpului, fie din oricare alt motiv. Pentru alții dintre voi este depășirea unui stadiu, de la
rutină și viața de om normal, să-i spunem așa, la clipire de geniu, om înțelept și extrem de inteligent, la luminarea minții. Pentru alții dintre voi este o oportunitate extrem de bună să acoperiți ceva. Nu să ștergeți cu buretele, ci mai degrabă să remediați o situație, să vă cereți niște scuze, cineva să-și ceară niște scuze de la voi, să se facă dreptate, să curățați o istorie, să puteți dormi liniștiți noaptea. Iar pentru alții dintre voi poate apărea din trecutul vostru o persoană, acolo unde a rămas un gol, cu justificări. O persoană care va încerca să explice, să justifice anumite acțiuni din trecut. Rezistența sau lipsa sa, pe lângă rezistență și lipsă, rigiditatea poate, sau absența. 4 de monede ce ne arată? Judecata, și acest număr 20 este un număr relevant în toată schema pe care v-am arătat-o anterior. Apare discernământul, flerul, intuiția, abilitatea sau capacitatea de a vedea dincolo de miraj, dincolo de poveștile subiective pe care ni le putem spune, ca printr-o magie. Poate fi o împăcare sau poate fi o judecată corectă, o nevoie de a lua acum o decizie importantă și această nevoie vă împinge către raționament, către a nu reacționa impulsiv sau către a gândi de fapt cu capul și nu cu inima. 4 de monede din nou. Este o situație de tip presiune, te presează timpul sau cineva este presat aici de timp să acționeze sau să încheie o situație, să ia o hotărâre pentru a trece la următoarea etapă. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care, ca prin magie, reușiți să vă regăsiți. Sufletul, bucuria vieții, să vă împăcați cu cineva, să vă regăsiți din întâmplare, în timp ce faceți cu totul și cu totul altceva, cu niște oameni care sunt relevanți, importanți în viețile voastre. Din nou numărul 10, apare curcubeul, care are 7 culori. Numărul 7 este numărul jocului în care trăim. Să vedem la nivel de plan material: împăratul, nebunul, puznicul, eremitul, asul de bâte și regele de bâte. O poziție mai sus, o promovare sau puterea de a face niște lucruri. Poate fi forță vitală, energie, să-ți duci la bun sfârșit niște planuri. Poate fi un început, o nouă poziție, un nou loc de muncă, sau poate fi în sfârșit curajul să începi să faci niște lucruri altfel, diferite, pentru că experiența de până acum poate nu-ți mai ajunge. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre faptul că experiența ta de viață te ajută acum să gândești diferit, să o iei pe alt drum, să-ți faci un mic regat. Poate fi o mică afacere, poate fi o firmă de consultanță, este doar ipotetic, sau poate fi vorba despre faptul că ajungi la cine trebuie, te sfătuiești cu un om important, un om care are putere, care are experiență și a avut expunere în această viață la anumite situații și această interacțiune îți dă ție idei, îți dă ție oportunitatea să schimbi niște lucruri la nivel financiar în viața ta. Pentru alții dintre voi te poți baza pe cineva în măsura în care ai nevoie de susținere financiară. Ai forță. Este o perioadă, un sfârșit de săptămână, să spunem așa, în care ai forță să termini și să închei ce ai început. Ca o paranteză, să știți că eu vă înțeleg. Au fost alte vremuri și eu am trăit în secolul trecut. Este ciudată senzația și uite că acum trăim în această perioadă, acum 30 de ani, nu aveam noi ce avem astăzi. Să vedeți în 10 ani, 20 de ani de acum înainte ce va fi și cum vor fi lucrurile și poate unii dintre voi vă veți aminti despre ce am vorbit astăzi, pentru că această tehnologie va deveni noua religie mondială.
Asul de cupe, un câștig plin, o mărire, încasați niște bani, puneți niște bani deoparte, încredere, atenție la investiții și atenție la cum cheltuiți și cât cheltuiți. Poate ar trebui să vă faceți niște rezerve sau un plan de economie. Și luna are legătură cu casa, cu racul, cu părinții sau dacă voi sunteți părinți. Este o perioadă bună să vă adaptați și să vă puneți pe hârtie un plan, o idee, o situație care era neclară, capătă sens. Descurcați ceva important, scăpați de niște dubii și veți ști clar, foarte limpede, către ce vă îndreptați de acum înainte. Atenție la manipulare, s-ar putea să existe aici o persoană care manipulează informațiile sau acțiunile înspre binele propriu sau încearcă să-și asume niște merite care nu îi aparțin. Iar la nivel de plan emoțional și medical, avem regele de cupe, 10 de spade, diavolul, 7 de monede și 10 de monede. Aici, pentru unii dintre voi, este oportunitatea, cel puțin la nivel medical, de identificarea unor tipare, obiceiuri toxice ale cuiva drag sau poate chiar ale voastre, pentru că poate fi ideea că mâncați dulciuri și asta nu vă face bine. Dar vorbim și despre alcool și despre nervi, vorbim despre, în unele cazuri, substanțe sau despre obiceiuri toxice care ideal ar fi să fie îndepărtate pentru că acum se poate. Este vorba și despre o detoxifiere în cazul în care ați avut provocări până acum sau nu vă simțiți bine, aveți așa o senzație de parcă ați leșina. În altă ordine de idei poți spune stop unui lucru toxic din viața ta, orice ar însemna asta. Iar această tărie de caracter, putere de a spune stop unei relații toxice din viața ta sau unui lucru toxic din viața ta, oricât de greu ți-ar fi, îți va aduce o bucurie imensă și să știi că ai puterea să spui stop acum. Pentru alții dintre voi, atenție la adicțiile cuiva, la faptul că cineva poate avea un fel de viciu pe care îl întreține permanent, iar asta este în detrimentul vostru. Și în altă ordine de idei, puteți sărbători un eveniment extraordinar de bun pe care l-ați așteptat de foarte mult timp. În sfârșit, ceva bun se întâmplă. Eu când eram mică, niciodată n-am văzut soarele și luna atât de jos și atât de ciudat luminând. 10 de spade. Atenție la nevralgie, la frig. Eliberarea de sub dominația cuiva. Posibilitatea să te desprinzi dintr-o situație care te-a constrâns și să faci cum vrei tu înspre binele tău. Pajul de spade. Poate fi o chestiune complicată sau o chestiune stresantă care are legătură cu instituția de învățământ a copiilor sau poate fi o discuție cu cineva, o persoană care poate are autoritate asupra ta sau o persoană care deține un fel de autoritate peste care tu poate nu poți trece. Acea poveste, acea poziție în care ți-a fost ție subminată autoritatea sau individualitatea, uite că se poate transforma acum. Poți încheia această constrângere, poți ieși dintr-o situație complicată tocmai pentru că te ridici în picioare, tocmai pentru că ai cum să găsești puterea și calea sau informația potrivită. Energia de aici este ca și când te-ar ridica profesorul în picioare astăzi ca să spui lecția. Dacă până acum ori știai tu parțial, ori nu era profesorul mulțumit, astăzi vei avea suficiente sau toate argumentele pentru a obține nota mult dorită, pentru că nu poate combate, cineva nu poate combate argumentele tale autentice, solide și realiste. Ai puterea cuvântului sau ai cuvântul, forța de a face niște lucruri extrem de utile și de importante pentru viața ta.
Să vedem talismanele ce ne spun. Să alungi tristețea, atenție la viroze respiratorii. Să știți că totul este informație în jurul nostru și aveam aici o carte pe care mă apucasem mai devreme să o răsfoiesc. Furia, un prețios aliat. Ele sunt în română, dar voi le găsiți în funcție de autor. Cu siguranță, cel puțin în limba engleză, sigur. Și am găsit fix această informație în cuprins. Furia este o informație. Sigur că furia este o informație, rușinea este o informație, rana de umilință este o informație și așa mai departe. Totul este o informație pe care tu ai înregistrat-o sau copilul tău interior a înregistrat-o, copil interior care are legătură cu tiparele dobândite în copilărie, cu credințele, cu modul în care creierul tău a procesat informația din mediul tău înconjurător. Încrederea, uite și notele muzicale, acțiune dusă la bun sfârșit. Ori nu trebuie să te dai bătut sau să te oprești la jumătatea drumului, ci să faci ceea ce ți-ai propus și vei găsi o cale să o faci. Uite, am vorbit despre profesor. Eu sunt problema. Până acum, în fața unei provocări, stima ta de sine era foarte jos, ți era foarte teamă sau nu reușeai să faci ceva. Începând cu această perioadă îți poți înfrunta profesorul, adică autoritatea ta crește. Este vorba despre identitatea ta care se poate schimba la 180 de grade. La ora exactă și te iubesc. Codul 11 și 11 este un cod alertă. Să fii atent la ce gândești, unde ești, ce gânduri ai, ce se întâmplă în mediul tău înconjurător. Pentru că apar schimbări. Sau ceea ce faci tu atunci va aduce schimbări în viața ta. În cazul în care ești într-o stare negativă, să fii atent pentru că poți genera un viitor care nu te avantajează. Într-un film și în recepție ai posibilitatea să respingi informațiile și să-ți creezi singur viața cu muncă, prin a înțelege, prin a citi, prin a gândi, prin a simți. O vizită, se anunță o vizită, ori pe tine te anunță cineva undeva și ești așteptat, ori tu acum ai posibilitatea, cu mult discernământ, să recalculezi traseul, să te gândești la ce ai de spus. Apare o situație unde va fi nevoie să intervii sau să faci niște lucruri, folosește-ți discernământul, un prieten foarte bun, folosește intuiția, adulmecă situația, uită-te bine, analizează bine. O invitație în oraș, poate fi pentru unii dintre voi timp de calitate cu cineva drag vouă, iar inițiala este Z. Se aliniază planetele, se aliniază frecvențele pentru ca tu să ieși din mentalitatea de victimă, să nu mai aștepți să facă nimeni pentru tine sau să spui stop sau să începi să faci ceva. Aici vorbim despre frică și despre conflicte de teritoriu, despre granițe și identitate, despre lucruri impuse și constrângeri de care poți scăpa. Eu vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare, oricând sunt aici cu drag. Pa, pa!